Bine ați revenit la Echilibru! Astăzi vom vorbi despre umbră, celebrul concept psihologic în care vorbim despre ceea ce stă în partea întunecată a fiecăruia dintre noi. Astfel, în permanență, avem în lumină ceea ce ne reprezintă, ceea ce spunem despre noi că suntem și ceea ce acceptăm la noi. Aceea este în mare partea de lumină. În opoziție cu aceasta avem partea de umbră. Ceea ce nu acceptăm la noi, nu ne place că avem, nici nu vrem să ne gândim că am putea fi astfel. Însă, fiecare dintre noi are în același timp ambii poli ale aceleași caracteristici. Dacă spunem despre noi că suntem buni, atunci în opoziție putem fi și răi. Pe cât suntem de creativi, pe atât putem fi de rigizi. Pe cât putem fi de deschiși, pe atât putem fi și de închiși. Acest lucru justifică oarecum faptul că în situații diferite din viața noastră putem reacționa diferit. Se numește flexibilitate și totodată este o dovadă a capacității de adaptare. Avem obișnuința însă să ne raportăm doar la partea de lumină. Știm despre noi, ne caracterizăm și ne reprezentăm prin anumite atribute pe care deseori le numim calități. Ne alegem cum dorim să fim, cum dorim să ne reprezentăm în societate, în relațiile cu ceilalți. Cu cât sunt mai apropiați, cu atât văd mai mult și partea din umbră. Atunci când nu ne recunoaștem umbra și nu ne cunoaștem umbra, toate atributele care sunt acolo, ele nu fac altceva decât să-și amplifice puterea și forța pe care o au și atunci în anumite situații ne trezim că reacționăm într-un fel în care nu ne recunoaștem. Spunem despre noi, nu știu ce m-a apucat, nu știu ce mi-a venit de am făcut așa, eu nu sunt așa. De acord, nu este ceea ce alegem să fim sau nu este modul în care alegem să ne comportăm, însă acest lucru nu înseamnă că nu avem capacitatea de a o face. După cum vorbește și cultura chineză, avem yin și yang, partea de lumină, de feminitate și partea de întuneric, de masculinitate. Nu neapărat lumina este atribuită femeii și nu neapărat întunericul este atribuit bărbatului. Ele au fost cumva clasificate așa la nivel teoretic pentru a evidenția cumva diferența dintre ceea ce ne dorim să fim și ceea ce suntem în mod real. În mod real suntem ambii poli ai unei calități. Întotdeauna avem capacitatea de a fi și în partea pozitivă a unei calități și să obținem tot ce se poate obține constructiv din acest lucru, dar avem și capacitatea de a fi în partea negativă a calității și odată dezvoltând partea negativă nu o să mai fie o calitate, ci o să fie o problemă sau o dificultate. Este foarte bine să ne cunoaștem partea de umbră, deși instinctual avem tendința de a o respinge și de a o pune undeva în partea de inconștient. Să nu știm de ea, să nu ne uităm de ea, să nu ne raportăm la ea niciodată. Nu vrem să știm că ar fi posibil ca vreodată în viața noastră să ne comportăm astfel sau să simțim astfel. Există peste tot în viața noastră și în experiența noastră de viață tot felul de proverbe. Unul dintre ele este, de la dragoste la ură este doar un pas. Iar acesta este cel mai bun exemplu vis-a-vis de partea de lumină și de umbră. Pe cât de mult putem iubi pe cineva, tot atât de mult îl putem urâ. Chiar dacă nouă ne place să știm că suntem niște oameni buni, calzi, blânzi și iubitori, pe atât de mult putem fi reci, distanți, poate răi uneori și poate uneori chiar să urâm. Dacă cineva vreodată spune că n-a urât niciodată pe nimeni, doar iubește, ei bine, ori minte, ori nu-și cunoaște umbra. Umbra are valoarea de a echilibra lucrurile, pentru că nu putem fi eminamente doar într-un singur fel. Atunci s-ar dezechilibra balanța și s-ar produce mai multe deficiențe, să le spunem așa.
Pentru că atunci când avem un singur pol, drumul este unic și nu mai avem capacitatea de a face față conflictelor, tensiunilor, situațiilor dificile. Cu cât mai mult suntem ancorați și rigizi într-o singură perspectivă, cu atât mai mult în viața noastră, mai mult sau mai puțin conștient, aducem către noi situații care ne provoacă să scoatem la lumină umbra. Poate pare ciudat că spun acest lucru. Uzual este folosit termenul de destin, de viață. Așa este viața. Veți auzi foarte des acest lucru. Așa este viața. Ți se întâmplă lucruri rele. Ei bine, nu. Nu așa este viața. Viața este așa cum ne o oferim și așa cum punem bazele să se întâmple. Provocăm în viața noastră evenimente dificile, probleme, tot felul de praguri în care suntem forțați să ne comportăm diferit conform umbrei noastre, ca umbra să iasă la lumină. Rolul ei esențial este de a echilibra lucrurile, de a echilibra persoana, de a ne face să fim adaptativi și flexibili. Pentru că dacă știu despre mine că pot fi și mai puțin bun, este un lucru care mă ajută într-o situație în care, de exemplu, sunt exploatat. Dacă sunt doar bun, cu siguranță se va găsi cel puțin o persoană care să vrea să manipuleze sau să exploateze acest lucru, pentru că devine o vulnerabilitate. Întotdeauna o singură perspectivă despre mine îmi ridică vulnerabilități, pentru că predictibilitatea este bună. Asta înseamnă normalitatea. Avem un comportament predictibil. Însă, predictibilitatea este bine să fie adaptativă. Este bine să se știe despre mine că pot fi și într-un fel, pot fi și în alt fel, așa cum am nevoie ca să supraviețuiesc și să pot să fiu în armonie și în echilibru. Dacă se știe că sunt numai într-un singur fel, atunci ridică posibilitatea manipulării, exploatării și abuzului. Poate vă gândiți în acest moment că în jurul nostru în societate, de aceea sau poate din acest motiv, sunt oamenii răi, ca să fie siguri că nu sunt manipulați și să fie siguri că nu sunt vulnerabili în fața celorlalți. Ei bine, nu. Avem posibilitatea să fim în lumină cu partea întunecată, să o scoatem la iveală și să fim și răi, să fim și reci, să fim și distanți, să fim și neiertători. Da, putem să facem și acest lucru și putem să alegem să ne reprezinte acest lucru. Însă, atunci când vorbim despre partea de lumină și partea de umbră și de echilibrul dintre ele, este vorba despre ceea ce aleg despre mine să fiu. Este vorba despre identitatea personală și nu despre un comportament manifestat într-o anume situație și nu vorbim despre masca socială. Pentru că în masca socială avem tendința să le arătăm celorlalți ceea ce vrem să se creadă despre noi, dar noi știm cine suntem cu adevărat. Adică este un fel de minciună frumos împachetată sau o manipulare benevolă, minimală, care nu produce un rău nimănui. Atunci când vorbim însă despre umbră și despre lumină, vorbim despre identitatea noastră, despre cine suntem și despre cine știm că suntem. Mai mult decât atât, despre cine alegem să fim. Umbra de obicei conține partea negativă sau polul negativ al unei calități. Nu spune nimeni că trebuie să scoatem în lumină partea negativă, ci avem nevoie să o cunoaștem pentru ca ea să nu pună presiune pe noi în anumite situații. Pentru ca noi, în deplină cunoștință de partea de lumină și partea de umbră, să le punem pe acestea două în echilibru, în armonie și să știm despre noi că suntem capabili să facem față situațiilor dificile, situațiilor tensionate, problemelor care ne apar în viață. Nu neapărat o să fim conștienți de toate atributele noastre în permanență, nu neapărat o să fim capabili să reacționăm spontan în orice ni se întâmplă așa cum este cel mai bine, așa cum trebuie, așa cum poate am gândit că ar trebui să reacționăm după mai mult timp după ce s-a terminat situația respectivă.
chiar și acest lucru este o caracteristică. Să-mi ofer un timp în care să gândesc situația și să reacționez sau să fiu impulsiv este totodată o parte de lumină sau de umbră. Până și lumina și umbra se pot schimba între ele la un moment dat. Este posibil ca o perioadă din viața noastră să ne comportăm conform umbrei. Asta înseamnă că am discreditat calitățile care erau în lumină și am ales să facem acest schimb în mod protectiv. Dar chiar și așa, este bine să le cunoaștem. Este bine să le dăm glas fiecăruia dintre ele și este bine să alegem cum suntem. Să alegem ceea ce vrem să fim și în deplină cunoștință și de lumină și de umbră, să ne construim identitatea. Pentru că avem cu ce? Avem capacitatea, avem cei doi poli, iar cea mai satisfăcătoare este zona de mijloc, zona de echilibru. Nu trebuie să fim nici exagerat de buni, nici exagerat de răi. Sunt oameni care se manifestă în permanență prin partea de umbră. Așa sunt. Ei bine, acesta este un indiciu prin care ne putem da seama de consistența și coerența personalității lor. Dacă în mod constant aleg să fie răi și aleg aceste caracteristici să-i reprezinte și se descriu ca fiind astfel, cel puțin știm cu cine avem de-a face. Iar în aceste situații nu trebuie neapărat să scoatem și noi umbra și să ne comportăm ca ei. Pentru că aici vom intra pe o contaminare emoțională și psihică și ne ducem în altă direcție. Ajungem să ne comportăm din nou așa cum nu suntem. Rolul umbrei este să salveze și să pună balanța între bine și rău, între lumină și întuneric. Este să facă un echilibru pentru ca persoana să-și păstreze sănătatea. Cât timp nu ne recunoaștem umbra și o respingem, o trimitem în inconștiență, nu știm de ea, să nu existe printre noi. Ceea ce va face este să nu dispară, ci să se amplifice. Pe lângă erorile în comportament pe care le poate genera, apar conflictele psihice și conflictele emoționale. Orice conflict intern, fie că ține de minte sau de emoții, respectiv una gândesc și alta simt, o decizie, mintea îmi spune să iau o decizie, dar simt că ar trebui să fac pe dos, orice fel de astfel de conflict conduce către o descărcare în corp, pentru că sediul emoțiilor este în corp. Și atunci, fiind în interdependență emoțiile cu rațiunea, tot ce apare ca și conflict se manifestă și se descarcă în corp, în funcție de natura conflictului, de cât timp durează și de cât de acut este, va reacționa un organ sau altul. Dacă avem senzația că gândim excesiv, vom face un AVC în timp. Dacă avem senzația că mai mult simțim și nu ne ascultăm rațiunea, vom avea probleme cu inima. Dacă avem resentimente, vom avea probleme cu ficatul și așa mai departe. Toate acestea sunt aspecte ale umbrei care este neconștientizată și neașezată la locul ei pentru a produce armonie. Cât timp suntem conștienți de umbra noastră și o cunoaștem, ne împăcăm cu ea și punem o armonie între lumină și umbră, dobândim și sănătatea. Până la urmă, acesta este scopul, să trăim o viață îndelungată, calitativă, sănătoasă. În speranța că v-am clarificat câteva aspecte vis-a-vis de aceste două concepte psihologice și poate totodată s-au produs și niște clarificări. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine și până data viitoare rămâneți în echilibru.